Hei, hei, eu sunt Genuț și ăsta e un episod, un anunț. Am făcut o NASA official. Numai lunea și joia și duminica vă pun un episod. Adică nu câte 2 episoade fiecare zi. Adică luni, miercuri și duminică. Așa o să fac de acum. Nu mai pun așa în fiecare zi un episod din orice joc, asta și să prezac așa. Nu mai am eu timp să fac și eu altele chestii, să... Da? Nu câte ce să zic acum. Și da, și o să ne apucăm și de vlog. Am făcut canalul, dar încă nu o să-l deschid. Am să fac ceva la el, să pun ceva... Da, o să ne-am și o cameră de filmat. Așa. Ia. O să un videoclip așa mai scurt. 3 minute. Da. Ce să mai vă spun? Postez în fiecare zi Agario și m-am gândit asta. Dar poate să ziceți în comentarii ce joc vreți să mai băgăm. Am Agario, am. Dacă vreți să jucăm nu știu, jucăm Heroes. Sper că știi jocul. Că poate ne întâlnim și noi pe jocul ăla. Posibil. Dacă nu știți, o să vă las link-ul în descriere cu jocul și cum mă cheamă pe mine. Vi las în descriere. Și ce să mai jucăm? Jucăm... Agario.io așa, bla bla, trala, și mai jucăm. V-am zis că o să pun ultimul episod din Training Robbers duminică, nu asta care vine, luna viitoare. Așa. Ce e aici și m-am mâncat. Și da. Asta va fi cum să zicem, orarul de videoclipuri. Și da, nu uitați să apăsați butonul de subscribe, să dați un pumn la acel buton de like și să distribuiți videoclipul ăsta pe Facebook. Și da, eu am fost Anut și până data viitoare. Hey, bye!